Bună, dragilor, și mă bucur să vă am aici alături de mine. Aceasta este o citire pe variante de răspuns, în care voi folosi cele două pachete de cărți și alte câteva oracole. Și în această citire aș dori să încerc un răspuns la întrebarea cum te văd cei din jur, cum te văd cei din jur în această perioadă, da? Deci întrebarea este cum te văd cei din jur. Numărul 1, Radiant Wise Spirit Tarot. Numărul 2, Music Tarot. Alegeți intuitiv, alegeți așa cum simțiți, eventual vă puteți adresa singuri această întrebare: care număr ar fi potrivit pentru mine? Și așa cum simțiți, așa cum vă vine răspunsul, vocea aceea șoptită și în același timp și foarte sigură, care vă dă acea certitudine că acela este răspunsul, așa faceți. Puteți să ascultați și numărul 1 și numărul 2 din partea mea. Dacă aveți timpul necesar, vă rog să faceți acest lucru. Dacă nu, cum considerați voi? La numărul 1, cum am spus, avem Radiant Wise Spirit Tarot, numărul 2, Music Tarot. Timpii citirii îi veți găsi în descriere sau într-un comentariu fixat și ne vedem în citire. Bună încă o dată celor care ați ales numărul 1 și hai să vedem pentru voi cum vă văd cei din jur. Cum vă văd cei din jur pentru numărul 1, pentru cei care au ales varianta numărul 1. Cum te văd cei din jur? Am să folosesc mai întâi acest oracol, după care vom folosi, bineînțeles, și acest pachet de cărți. Și avem aici gânduri, izolare, toamnă, Mercur. Probabil are și legătură cu faptul că Mercur intră în perioadă de mișcare directă și asta e bine. Așteptam cu mare nerăbdare această perioadă. Văd aici faptul că ești și foarte compasională, sau cel puțin așa te văd cei din jur, și asta nu degeaba, dar și faptul că poate te-ai retras, poate ești într-o perioadă în care păstrezi o anumită distanță față de cei din jur, iar ei simt acest lucru și în același timp parcă își doresc reînnoire, își doresc să reînvie o anumită flacără așa între voi, pentru că avem acest cuvânt spark. Văd la baza pachetului și energia feminină divină. Poți să fii în energia ta feminină, indiferent dacă ești bărbat sau femeie. Ok. Poți să ai anumite planuri pe care poate ți le-ai făcut cu aceste persoane pentru care citesc energia, să călătorești, să comunici, iarăși, pentru că Mercur vorbește și despre multă comunicare, dar dincolo de toate, ești o persoană care s-a autoizolat într-un anume fel, care păstrează distanța, iarăși, care este retrasă, sau o persoană care în această perioadă simte nevoia să își oplojească rănile, să aibă grijă de sine, să mediteze la acele lucruri care te frământă. Și cei din jur văd asta. Și îmi place foarte mult acest card compasiune.
Parcă sunt și înțelegători cu tine, nutresc compasiune și generozitate cu energia lor față de tine, ok? Parcă îți lasă un anume spațiu pentru a te vindeca, da. Văd și temperanța la baza pachetului. Ok. Cum te văd cei din jur? Cum te văd cei din jur? Hai să vedem din tarot ce mesaje primim. Și te așteaptă, aceste persoane din jurul tău te așteaptă, posibil te văd în energia voastră, în energia ta feminină sau, cum am spus, indiferent dacă ești bărbat sau femeie, să fii în această perioadă mai mult în energia feminină. Cum te văd aceste persoane din viața ta? Cum te văd? Cum te văd? 3 de cupe și văd și 3 de monede la baza pachetului. De ce 3 de cupe? Ce vrea să spună acest 3 de cupe? 3 de monede a ieșit iarăși și turnul. Îmi pare mie, nu știu, cred că am de-a face cu o persoană care, aici, în această citire, la numărul 1, am de-a face cu o persoană care obișnuia în trecut să iasă mai mult cu prietenii, să comunice mai mult cu cei din jur, să poate și la muncă colaborai foarte bine cu cei din jur, dar această perioadă parcă pentru tine a căzut, s-a destrămat. Și uite, văd și lumea la baza pachetului, te-ai distanțat iarăși. Ok. Și da, ca și aici, acest mesaj, o persoană care s-a izolat, s-a distanțat iarăși. De ce? Parcă, deși nu are legătură cu întrebarea noastră, cum te văd cei din jur, aș vrea să văd de ce te-ai distanțat tu. De ce te-ai distanțat tu? De ce? Pentru că sunt curioasă și vreau să aflu de ce te-ai distanțat. Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte reprezintă energia de leu berbec săgetător. Poate cavalerul de bâte este și cavalerul nu foarte de încredere, în sensul că el acționează în funcție de ce îi aduce pasiune, ce îi trezește sufletul și pasiunea. Poate fi on and off, da? Când cald, când rece. O persoană, și nu spun că nu este onestă, este o persoană onestă, poate te-ai lăsat mai mult dus de valul acesta al pasiunilor trecătoare. Spun și eu. Poate fi în dragoste și să fi luat o decizie de a tăia această perioadă din viața ta. Poate te-ai așezat la casa ta. Poate fi și așa. Oricum, cei din jur te văd, cum am spus, distanțat, mai retras, mai retrasă, o perioadă de time-out pentru tine. Ok. Cum te mai văd cei din jur? Energie de Scorpion și Gemeni am văzut la baza pachetului iarăși. Cum te mai văd cei din jur? Cum te văd cei din jur? Da,
8 de cupe și 7 de cupe la baza pachetului. Ai lăsat opțiunile în urmă. De ce 8 de cupe? De ce 8 de cupe? Deși cred că este a treia oară când mi se repetă aceeași idee. De ce 8 de cupe? Șapte de spade. Lași în urmă decepția. Lași în urmă ceea ce... Mai sincer, am să spun ceva aici și sper să nu vă supărați pe mine, dar cei din jur văd că, sau cel puțin te-au văzut ca o persoană mai ușuratică. O persoană care se îndrepta foarte mult în direcția pasiunilor sale. Nu știu pentru cine citesc aici, poate fi mesajul tău sau, dacă nu, poți să asculți numărul 2, dar tu lași în urmă această decepție. Ok, cum te mai văd cei din jur? Cum te mai văd cei din jur? Judecata, ca trezită din morți, lași această energie a toxicității, această decepție. Poți să ai de a face și cu un Capricorn aici, sau să ai Capricorn pe harta ta natală, de asemenea și Scorpion, Săgetător. De ce judecata? În felul în care te văd cei din jur. Cred că cei din jur au aflat un anume secret în ceea ce te privește pe tine, pentru că văd aici luna și a venit evident în mod întors, luna întoarsă, asta semnifică. Și aceste persoane au anumite realizări în ceea ce te privește, să știi. Au aflat ceva anume. Ce anume au aflat aceste persoane? Ce au aflat aceste persoane din jurul tău? 9 de cupe și 10 de cupe la baza pachetului. De ce 9 de cupe? 3 de bâte și diavolul, iarăși. Poate faptul că ai întors spatele acestei energii de indulgență, de a trăi viața din plin. Da, pentru că văd și moartea aici. Diavolul îmi spune că... Hai să văd încă o dată. De ce 9 de cupe? De ce 9 de cupe? De ce 9 de cupe? Cavalerul de cupe, da. E ceva de care se referă la explorarea opțiunilor. Aceste persoane te-au văzut ca pe o persoană care își explorează foarte mult opțiunile în secret, pentru că văd și Marea Preoteasă aici. Ce vrea să spună acest 3 de bâte? Ce vrea să spună acest 3 de bâte? Pajul de bâte. De ce pajul de bâte? Nebunul. Tu ai întors spatele cuiva. Poate unui geaman sau fecioară sau Capricorn sau chiar vărsător berbec. Cineva pentru care simțeai foarte mult entuziasm, cu care exista o anumită pasiune și dorință aici. Cred că ai întors spatele acestei persoane. Acum, de ce diavolul? În ceea ce privește ceea ce au aflat cei din jur despre tine. De ce diavolul? Ce vrea să spună acest diavol?
Regele de bâte și cavalerul de spade văd aici. Poate fi o persoană cu Capricorn, leu, berbec, săgetător pe harta sa natală. Dar e o persoană aici pusă pe fapte mari, cu acest cavaler de spade care... și poate fi un Capricorn, leu, berbec, săgetător sau semn de apă sau chiar aer, care să fie aflat ceva despre tine. Și aceste persoane, să știi că nu le convine ceea ce au aflat. Interesant mesaj. Poate vorbi și de o doză de toxicitate care a existat în viața ta, pe care tu ai lăsat-o în urmă, o energie de trio pe care tu ai lăsat-o în urmă. Ok. Cum te mai văd cei din jur? Și voi încerca să împachetez acest mesaj și trecem la numărul 2. Cum te mai văd cei din jur? Ca o regină de cupe. Regina de cupe este, și văd și spânzuratul la baza pachetului. Regina de cupe este o energie feminină foarte iubitoare, Această regină de cupe este și foarte sensibilă. În același timp, o energie feminină care își trăiește sentimentele din plin și le prețuiește, dar o energie feminină compasională și în același timp și foarte sensibilă, foarte ușor de atins, aș putea spune eu, care are nevoie de foarte multă protecție. Ok. De ce regina de cupe, în felul în care te văd cei din jur? Ok, scuze, doar puțin. Avem aici asul de spade și regele de monede. Regele de monede poate reprezenta energia soțului. Și 2 de cupe văd aici la baza pachetului. Parcă... De ce asul de spade? Ce vrea să spună acest as de spade în felul în care te văd cei din jur? Moartea. Și 2 de cupe iarăși la baza pachetului. Măi, e ca și cum aici e nevoie de o transformare pentru tine. Așa te văd cei din jur. Ca și cum e cazul pentru tine să pui capăt la ceva anume. Da. De ce regele de monede, în felul în care te văd cei din jur? Posibil să fie la o legătură, să pui capăt la o legătură cu un rege de monede sau să fie legat de finanțele tale, de stabilitatea ta. De ce regele de monede? De ce regele de monede? 8 de spade. E ceva aici care te izolează. De ce 8 de spade și regele de monede? De fapt, de ce regele de monede și 8 de spade? E ceva aici ce ceilalți consideră că nu îți face bine. 7 de cupe, da, îți aduce conflict, îți aduce nesiguranță,
iarăși. Izolare, iarăși, această izolare pe care am văzut-o și aici la început. E ceva ce poate fi o afacere a ta, da, un hobby al tău, o preocupare a ta pe care poate vrei să o monetizezi, sau poate fi vorba despre o persoană care te aduce în conflict, o opțiune a ta, ceva ce te blochează. Și nu am să cer un sfat al cărților, pentru că aici avem doar felul în care te văd cei din jur, nu neapărat situația ta de viață, da? Și cei din jur văd ceea în funcție de ceea ce înțeleg ei. Ok. Da, și încheiem aici cu acest card, Eremitul. Poți să ai fecioară pe harta ta natală sau o persoană încercată, văd aici. De asemenea, poți să fii într-o perioadă de izolare, cum am spus și la început. Ok, sper să rezoneze, sper să vă placă. Dacă mai doriți astfel de citiri, puteți să-mi scrieți în comentarii. Eu m-am luat cu această citire așa și parcă aproape nu-mi vine să o închei. Ok. Vă mulțumesc că îmi sunteți alături în aceste citiri pe acest canal. Nu uitați că vă puteți înscrie și de fapt abona canalului, este o funcție gratuită. Îmi puteți da un like dacă rezonați de asemenea și dacă vă place. Să-mi lăsați un comentariu. Îmi plac foarte mult comentariile voastre. Și da, ne vedem la citirea următoare. Pa, pa! Numărul 2. Pentru toți cei care ați ales varianta numărul 2, hai să vedem cum vă văd cei din jur. Cum vă văd cei din jur? Cum vă văd cei din jur? O persoană foarte încrezătoare în forțele proprii, cu o valoare și o stimă de sine foarte ridicată. O persoană care se îndreaptă către menirea sa spirituală cu acest nod nord, către scopul și ceea ce înseamnă, cum am spus, menirea acestei persoane, adică a ta. Hai să vedem cum te văd cei din jur. Cum te văd cei din jur pentru numărul 2, cei care ați ales varianta numărul 2. Regret, repression. De ce regret? De ce regret? De ce te văd oamenii așa? De ce regret? De ce? Nu, sunt prea multe, e jumătate de pachet aici. Hai să vedem cum te văd cei din jur. Cel de-al treilea ochi și epifanie. Aproape îmi dă acest sentiment că cei din jur da, cei din jur regretă faptul că poate ai luat-o pe această cale a spiritualității, ți s-a deschis cel de-al treilea ochi, ai parte de claritate în ceea ce privește felul în care să îți trăiești viața de acum înainte, ai avut parte de o anume epifanie, de o realizare în viața ta, ca o trezire. O transformare foarte puternică cu acest Pluto și
Există și regret aici, din partea anumitor persoane. Hai să văd, aș vrea să clarific acest regret. Ce vrea să spună acest regret? Parcă cei din jur nu înțeleg de ce regret. Da, nebunul, ai început o nouă călătorie cu acest card al treilea ochi și epifanie, cartea vindecării, temperanța la baza pachetului. Ai început o nouă călătorie, ai riscat. Ok. Și cine, poate fi un berbec aici sau un vărsător, cine are acest regret? Cine are acest regret? Hai să vedem dacă ne dă o comunitate de oameni sau o persoană. 8 de bâte. Persoanele care îți sunt ție mai apropiate, poate fi un săgetător. De ce 8 de bâte? Sau dacă ai tu săgetător pe harta ta natală proeminent, ok, pentru că toți avem fiecare din aceste zodii, dar dacă ai proeminent pe harta ta natală săgetător, poți să fii tu în regret și oamenii, cei din jur, să te vadă în această energie. Cei din casă mai ales, cei care au acces la energia ta și care te pot spiona, care te pot analiza foarte ușor, da? Ok, hai să vedem de aici cum te văd cei din jur. Cum te văd cei din jur. Cum te văd cei din jur. 3 de bâte. Poți să călătorești și 9 de monede la baza pachetului, foarte frumos. 3 de bâte e o persoană în plină expansiune, o persoană care poate fi o persoană care lucrează în comerț, pentru că uneori această energie a 3-ului de bâte reprezintă și acest lucru. Dar cei din jur te văd ca o persoană în plină expansiune, o persoană poate care călătorește foarte mult, o persoană care își așteaptă de asemenea această realizare financiară. Poți să fii deja în această energie a 9-ului de monede, într-o energie frumoasă, abundentă, să trăiești în lux sau pentru asta să muncești, asta să aștepți și să știi că lucrul acesta vine în direcția ta cu 3 de bâte, ok? Mai e poate ceva de așteptat, dar asta vine în direcția ta. Ok. Cum te văd cei din jur? Cum te văd? Scuze, au zburat. 8 de cupe și pajul de cupe. Poți să fii o persoană care a ascultat și a fost la numărul 1, pare mi se, această energie a unei persoane mai detașate, a unei persoane care s-a retras. Către ce anume te îndrepți tu cu acest 8 de cupe, în felul în care te văd cei din jur? Puterea. Te îndrepți către a-ți realiza puterea. Și eremitul la baza pachetului. O persoană foarte înțeleaptă, iarăși. Te îndrepți către a experimenta iarăși această putere, către... Poți să ai leu pe harta ta natală. Puterea dă dovadă de foarte multă compasiune, grație.
De ce puterea? Hai să mai întreb o dată. De ce puterea? În felul în care văd ceilalți, către ce anume te îndrepți tu? 2 de monede. Poate fi în legătură cu finanțele tale, cu munca ta, dar 2-ul de monede e cartea jonglorului, da, e cartea personajului care muncește din greu, are foarte multe pe masa sa de lucru și ține pasul. Acest 2 de monede are abilitățile necesare pentru a jongla, da, pentru a ține pasul cu ceea ce are de făcut. Poate fi vorba și despre o anume decizie pe care ar trebui să o iei și care îți pune la încercare puterea, tăria, curajul. Iarăși, această carte, puterea, se referă și la curaj. Ai poate o chestiune ce ține de creativitatea ta în minte și care ți-o dorești care îți dorești să o monetizezi, ok? Ceva pentru care tu ai o curiozitate foarte mare, poate fi un hobby al tău. De ce pajul de cupe, în felul în care te văd cei din jur, și ușor inocent, poți să ai apă pe harta ta natală, ușor naiv, ok? De ce pajul de cupe, în felul în care te văd cei din jur, foarte interesant. Văd hierofantul, dar am să mai întreb o dată, pentru că erau foarte multe cărți. De ce pajul de cupe, în felul în care te văd cei din jur? Cavalerul de monede. E ceva aici care pe tine te interesează foarte mult, poate fi în legătură cu finanțele tale, da? Și pentru care ceilalți își fac anumite griji. Pentru că văd până la urmă și acest 5 de monede, în felul în care cei din jur te văd. Poate fi o chestiune legată de finanțele tale, pentru care, cum am spus, tu ai o curiozitate foarte mare. Și către care te îndrepți încet și sigur. Ok? Doar că cei din jur își fac anumite griji în ceea ce privește această situație. Ok. Cum te mai văd cei din jur? Hai să vedem. Cum te mai văd cei din jur? Eremitul, cartea fecioarelor. Poți să ai fecioară pe harta ta natală, 9 de cupe și asul de bâte. Și turnul văd aici la baza pachetului. Te văd ca o persoană înțeleaptă, în același timp și retrasă, cu o stimă de sine foarte ridicată. Posibil să, cum am spus și aici la început, ca tu să fii avut o trezire spirituală și să fi urmat această cale a spiritualității, asta să te fi împlinit din punct de vedere emoțional și poate să vină și ca un șoc această stare de fapt, starea lucrurilor. Okay? O transformare foarte puternică care poate să vină ca un șoc în direcția celor din jur. Okay? Da, poți chiar să poți să fii preocupată de tarot, de ceea ce fac și eu. Okay? Pentru că văd Marea Preoteasă aici. Da.
De ce asul de bâte în felul în care te văd cei din jur? De ce asul de bâte în felul în care te văd cei din jur? Această pasiune a ta, poate vorbi despre această pasiune a ta. Ok, de ce asul de bâte? Patru de monede. Ceva care tu ții pentru tine și totuși există câteva persoane care cunosc acest lucru. Poate fi o oportunitate pe care tu ai încercat să o, cum am spus, să o monetizezi. Nu știu dacă vor fi foarte mulți care vor rezona cu acest număr 2, dar asul de bâte clarificat de acest 4 de monede, o inspirație a ta, o idee a ta pe care te-ai hotărât să o urmezi și care îți poate aduce stabilitate, ok, cu 4 de monede, stabilitate în plan financiar și chiar abundență cu regina de monede. Ok, cum te mai văd cei din jur? Cum te văd cei din jur? Până acum cred că am primit mai mult așa, la numărul 2, mai mult mesaje disparate. Dar hai să vedem. Cum te mai văd cei din jur? Șapte de monede. O persoană care este foarte muncitoare și 9 de bâte. A trecut prin multe din punct de vedere al încercărilor în viață, o persoană muncitoare, da, și care a trecut prin multe, poate anumite încercări în plan financiar. De ce 7 de monede? Ce vrea să spună acest 7 de monede? 2 de bâte și regele de cupe. 2 de bâte și regele de cupe și 8 de monede. E ca și cum ai ales ceva nou pentru tine și ai ales cu sufletul, cu inima, iar ceilalți, cei din jur, văd acest lucru. Și aici iarăși mă duce cu gândul la ceva ce tu faci ca muncă, ca și job, da? Pentru felul în care tu îți câștigi finanțele. Și am o curiozitate mare pentru că simt că și eu aș cam rezona cu acest număr. Unde te va duce această cale pe care tu ai apucat-o? Unde te va duce această cale? Unde vei avea parte de stabilitate și 7 de bâte, cavalerul de spade și Marea Preoteasă. E ceea ce tu îți dorești. Vei avea multe încercări, să știi, din partea celor din jur, în sensul că cei din jur nu prea înțeleg ceea ce tu vrei să faci. Ceea ce faci tu, nu sunt poate de acord, pentru că avem acest cavaler de spade care poate să vină cu așa o energie destul de impulsivă și ușor rece, dacă nu răutăcioasă, ok? Și va trebui să te aperi cu acest 7 de bâte, să aduci argumente la ceea ce faci tu. E ca într-un fel de sală de tribunal, da? În care tu trebuie să te aperi, să aduci argumente pentru a continua să faci ceea ce îți place, din câte văd eu aici. De ce cavalerul de spade?
De ce cavalerul de spade? Ce vrea să spună acest cavaler de spade? Diavolul. Poate fi un Capricorn, o energie de Capricorn și Berbec Taur, din ce văd eu aici. Dar există aici în viața ta persoane care, cum am spus, nu înțeleg, văd ceea ce faci tu ca ceva toxic, ceva ce nu... Oricum nu înțeleg, poate ceva rău, ceva ce te pune în lanțuri și te stigmatizează așa oarecum. Ok, mă pune pe gânduri. Ok, hai să ne întoarcem la întrebarea noastră și să vedem cum te mai văd cei din jur. Cum te mai văd cei din jur. Faetonul foarte hotărât, hotărâtă să mergi pe calea ta, chiar dacă vei întâlni blocaje. De ce faetonul? De ce faetonul? De ce? Ce vrea să spună acest faeton? 3 de cupe. Pentru a-ți găsi împlinirea și pentru a te vindeca. De ce 3 de cupe? Ce vrea să spună acest 3 de cupe? Și am rămas cu foarte puține cărți în pachet. De ce 3 de cupe? De ce? Nu, foarte multe cărți. De ce? Deci aici este ceva ce tu ai avut curajul să urmezi, poate chiar această cale a spiritualității, pentru mine cel puțin așa se potrivește, dar ceva pentru care cei din jur te-ar judeca. Atunci când văd acest lucru și când realizează că tu ai apucat-o pe această cale, ceva ce cei din jur judecă și nu înțeleg. Poate e bine să te gândești foarte mult la argumentele tale. De ce 3 de cupe? Ok, de ce 3 de cupe? 4 de cupe. Și împărăteasa la baza pachetului. Această frumoasă împărăteasă, soarele. De ce 4 de cupe? 4 de cupe îmi vorbește parcă și despre acea... Ce se va întâmpla cu această ofertă pe care tu o urmezi, o urmărești, da? Această opțiune a ta pentru care tu simți multă pasiune, îți e drag ceea ce faci, ceea ce urmezi, dar de ce 4 de cupe? Ce îți va aduce? Marea Preoteasă. Și iarăși cu această energie a Marii Preotese și 4 de cupe, la baza pachetului Pajul de Spade, acele persoane care sunt în viața ta și te urmăresc și care nu înțeleg. Nu înțeleg acest lucru. Ok? Decepție văd aici. Oricum, tu... Pe tine, cei din jur te văd ca urmându-ți calea și asta pentru prieteni, pentru apropiați cu acest 3 de cupe reprezintă ca ceva ce ei nu înțeleg. Faptul că tu ești foarte intuitivă, foarte intuitivă, conectată cu ghidul tău interior, da? Și te urmăresc. Cu acest Paj de Spade, cei din jur sunt foarte atenți la ceea ce faci tu, chiar dacă poate nu ți se pare. Ok, chiar sper să rezoneze. Mă bucur că v-am avut aici alături de mine și vă mai aștept. Vă îmbrățișez cu drag și recunoștință. Nu uitați să vă abonați dacă rezonați cu acest mesaj pentru viitoare mesaje. Vă aștept pentru etalări personale, ok? Și ne vedem curând. Vă pup! Pa, pa!